Bună seara, domnilor și domnilor. Observați că e ca și cum istoria ar avea rațiunea ei. Suntem în plină campanie pentru europarlamentare și Rusia ne dă un bun motiv de dezbatere a poziției noastre geopolitice, a relației noastre cu Uniunea Europeană și cu NATO și cu Uniunea Europeană în special. De alminteri, astăzi de la Cancelaria Comisiei Europene a venit un comunicat care apără România în acest conflict verbal, pentru că despre un conflict verbal este vorba totuși într-un alt nivel între acel domn Rogozin, care mi-aduce aminte de un personaj din Idiotul de Dostoevski, pe care îl chema Rogojin și care semănă foarte mult cu domnul Rogozin, și oficialitățile noastre. Intrăm în logica acestei dezbateri de campanie electorală. Dați-mi voie să vi prezint pe candidații în ordinea stabilită aici la emisiune. De la Partidul Național Liberal, domnul Victor Giosan. Bună seara, domnule Bună Giosan. seara. Și mulțumesc încă o dată pentru excelentele recomandări de lectură pe care mi le-ați făcut. Acum citesc cartea aia, Vestul și Restul. Se potrivește. Da, se potrivește. De la Partidul Alternativa Socialistă, însuși președintele partidului pe România, domnul Constantin Rotaru. Bună seara, vă mulțumesc că Bună seara. ați venit. Iar de la Partidul Mișcarea Populară, iată o trăsătură distinctivă a acestui partid, care spune că promovează oameni noi în politică și până acum, slavă Domnului, de când a început campania electorală, s-au ținut de cuvânt, ceea ce e un lucru bun. În genere, politicienii nu se țin de cuvânt. Au trimis un domn pe care nu l-am mai avut în emisiunea Criterii Politice, lărgim așadar clubul. Deci este clar că dacă n-a mai fost la Criterii Politice, n-a mai fost nici în politică. Este vorba de domnul Romulus Ghinoiu. Bună seara, vă mulțumesc că bună seara și bine v-am găsit. să stăm de vorbă. Bun, domnilor, reflectam când merg pe jos ori când merg cu mașina. Sigur, eu nu obișnuiesc să filozofez la televizor, dar reflectam asupra unei zise, dau și eu câte un citat rar la televizor din când în când, unei zise a lui Hegel, care spunea că în istorie tot ce e rațional e real și tot ce e real e rațional. Și într-adevăr mi s-a părut că ieșirea asta a lui Rogozin parcă ne-a ajutat cumva să devenim un pic mai conștienți de noi înșine, de situația în care ne aflăm. Vă propun ca intro în discuția noastră, dar de-al minte, dumneavoastră puteți să faceți singur agenda. Rolul meu este minimal în această seară. Sunt ca statul liberal, domnule Giosan. Ideal, dar sunt rol minimal. Vă rog. Păi, dacă ați bătut un apropos la mine, să încerc am bătut, să încep eu. Pe undeva cred că plătim un preț acestui spectacol al declarațiilor domnului Rogozin, care cred că chiar acest rol îl are de a ne irita și de a ne face să răspundem. Asta nu înseamnă că nu trebuie răspuns, însă cred că trebuie să păstrăm un echilibru în aceste răspunsuri. Nu vreau niciun fel să spun că reacția Ministerului de Externe sau a premierului sau a președintelui ar fi fost disproporționate, ci că, în general, domnul Rogozin e celebru de când e ambasador NATO, ambasadorul Rusiei la NATO, în a face astfel de declarații șocante. Și ce a făcut în acest weekend, apropo și de Moldova și de Ucraina și de România și de alte state, am impresia că a avut astăzi o reacție și apropo de Austria și de finalul concursului Eurovision.
se înscriu în acest spectacol. Dânsul joacă un rol de Jirinovski. Deci Jirinovski s-a cam uzat și atunci a folosit domnul Rogozin, mai ales că este și în interiorul guvernului, îi se dă mai multă amploare și domnul Rogozin e folosit pe post de a irita spiritele, doar provoacă din partea cealaltă o suprareacție pe care apoi Moscova să o folosească ca pretext pentru alte. Dar era alte normal reacții. să avem reacții, ori vi se pare că s-a Nu, pus o suprareacție? absolut normal să ai o reacție și față de faptul că era pe lista de sancțiuni și față de declarațiile acelea cu Tu-160 și că o să ne arate cine suntem și de unde venim și ce facem. Dar cred că trebuie să ne păstrăm cel puțin umorul sau o anumită detașare și să nu luăm să nu dramatizăm mai mult decât ar trebui astfel de declarații. Ei se vor că seamănă mult cu domnul Ponta, într-un fel ca stil, domnul Rogozin, dar bineînțeles, domnul Ponta nu bea vodka. Stați puțin, domnul Rogozin vorbește în numele celei de-a doua puteri nucleare a lumii. Dacă nu cumva la paritate cu Statele Unite. Știți? Și vorbește despre alții. Domnul Ponta deocamdată n-a vorbit. Când a mai făcut gafe, a făcut la intern, cum s-a spune. Păi la intern. Da, nu a făcut gafe. În sensul ăsta am vrut să spun că sunt tineri. Gafe apropo de alții. Năvalnici. De genul ăsta. Și cred că așa am să vă mai dau un exemplu de provocare, în plasa căreia a căzut primul ministru, în opinia mea. Știți că a fost acea știre a Vocei Rusiei, cum că România nu rezistă nici 30 de minute. Da, și domnul Ponta că rezistă mai mult. Că rezistă mai mult. Adică 31 de minute. La astfel de lucruri nu se răspunde. Dom'le, pentru că tocmai asta a fost sensul, să spui, nu, domne, mai mult, dar aia a fost o provocare atât de evidentă, pentru că în 30 de minute despre chestia aia precoce, știți? Armata rusă, deci, armata rusă nu ocupă nici aeroportul din Chișinău, care e la o aruncătură de piață de Nistru în 30 de minute, dacă e să o luăm pe bune. Dar evident că nu există comparație între ce am putea face noi din punct de vedere militar sau care ar fi cazul. Dar la astfel de lucruri nu se răspunde decât fie eviți răspunsul și zici că e o chestie neserioasă, fie răspunzi în glumă, dar nu răspunzi serios la da, bun, haideți să... La fel, în aceeași notă e și domnul Rogozin. Să nu monopolizați, dar să vă mai adresez o întrebare și la scurt să-mi răspunde. Domnul, poate am pierdut eu, cu toate că consider că mă uit și știu tot. Domnul Crin Antonescu a avut o reacție la treaba asta cu Rogozin sau a zis, domnule, sunt prea boier din câte știu eu, nu știu dacă a fost întrebat, oricum știu că a plecat în Statele Unite astăzi. A plecat în Statele Unite, dar n-a lăsat nicio vorbă în legătură. Vedeți, iară nu se prea mai aude de... Ba nu, dânsul face campanie electorală pe teren. Nu, până astăzi. Am înțeles. Bine, vă rog, haideți, domnule președinte Rotaru. Eu cred că... E simpatic Rogozin, nu? Cum? Pe mine să știți că mă interesează foarte puțin Rogozin. Pe mine mă interesează foarte mult declarațiile pe care le face președintele României, primul ministru României sau miniștrii români. De ce? Pentru că asupra lui Rogozin sau pe Rogozin trebuie să-l înțelegem. Ei au interese, ei sunt... Acum, este greu de ales. Pentru că ei, pe de o parte, spun că sunt în apărare, pe de altă parte se vorbește despre o ofensivă rusească, dar acolo, clar, există interese în Rusia. Întrebarea pe care mi-o pun eu și preocuparea pe care o am este legată de Uniunea Europeană și de Statele Unite ale Americii, state cu care noi avem o colaborare foarte, foarte strânsă. Și îmi pun întrebarea cu privire la aceste entități, pentru că, până la urmă, România este într-o poziție geostrategică foarte importantă pentru Uniunea Europeană și pentru Statele Unite și această poziție geostrategică ne poate crea nouă probleme foarte mari într-un eventual război. Mai concret, domnule Rotaru, părerea mea Partidul este Alternativa Socialistă, de ce n-a dat o declarație împotriva lui Rogozin? Să trimiți o telegramă la Moscova. Dragi tovarăși, nu suntem de acord cu la așa ceva nu se răspunde. Ziceți? Cum adică? Da, e evident.
Adică Nu, te amenință unul ce că vreau îți dă cu un bolovan în cap și taci din gură, să poate și așa. Dar nu mai e o clipă. Eu aș fi putut să dau o declarație și să spun că, băi, tu potolește-te că dau eu cu bolovanul. Ori noi nu suntem în situația asta. Nu suntem în situația asta nici să atacăm, nici să... Nu. Așa cum spunea domnul Josan, premierul a făcut o gafă făcând o declarație de genul, așa cum s-a prezentat aici. Nu, eu sunt îngrijorat de politica Uniunii Europene, unde noi ar trebui să jucăm un rol activ, de faptul că, până la urmă, toată agitația asta din jurul nostru, la agitația asta a contribuit și Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii și s-ar putea ca noi să plătim prețul acestei agitații. Și sunt îngrijorat într-adevăr de acest lucru și aș vrea să vă mai spun că în deplasările pe care le fac, aș putea zice că nu e nicio întâlnire cu electoratul care să nu-și exprime îngrijorarea cu privire la ce se întâmplă în Ucraina vis-a-vis de România. Da, vă înțeleg foarte bine. Bun. Domnule Ghinoiu, acum ați venit, sunteți pentru prima oară la emisiunea Criterii Politice, relaxați-vă, da, puteți să vă spuneți punctul de vedere. Știți că lumea aici discută liber și, cum spuneam, relaxat. Vă rog. Legat de declarațiile vicepremierului Rogozin, mi se par și mie, cum au spus colegii mei, destul de iritante la adresa României. Nu știu dacă un înalt oficial ar putea, cred că mai mult doar ca să dovedească că are o putere, supărat fiind că i s-a închis spațiul aerian la ordinea Uniunii Europene și a americanilor, din câte reiese din comunicate, mi se pare o reacție tipic rusească și, nefondată pe anumite criterii raționale. Nu cred că e foarte important. Cred că e important din punct de vedere al securității, dar până acum Rusia, printr-un alt oficial, nu și-a exprimat părerea despre părerea și opțiunea și poziția oficială care o are Rusia a ceea ce a declarat vicepremierul Rogozin. Da, au lăsat așa. Da. N-au răspuns nici, după câte știu, știți cumva, s-a răspuns comunicatului MAE, nu s-a zis nimic. Eu aș vrea să fac totuși o precizare ca să se înțeleagă foarte bine, pentru că și Rogozin a spus lucrul ăsta, că la ordinul nu știu cui România a făcut nu știu ce. Nu e vorba de niciun ordin. România e partea Uniunii Europene și a NATO. Împreună aceste state, și din Uniune și din NATO, au decis niște sancțiuni care, să fim sinceri, sunt niște floricele așa. Credeți? Sancțiunile în sine, da. Vreau să vă întreb, domnule, să vă mai amintiți să se fi interzis spațiu aerian pentru altcineva? Au fost... Chestiunea asta, lui Gaddafi, lui Ceaușescu, cui? I s-a mai interzis survolul. Libia a suferit sancțiuni mult mai dure în anii 80-90, unde era sub embargo economic, dar nu la nivel diplomatic. Astea sunt niște sancțiuni simbolice, adresate unui număr de persoane care nu au voie să intre în Uniunea Europeană sau în țările NATO. Deci asta aș vrea dar nu era normal să se meargă pe ideea de interzicere a obținerii vizelor de intrare? Nu, aici o întreagă discuție pe care a deschis-o și președintele. Ce facem? Pentru că dacă domnul Rogozin se suia într-un avion de linie rusesc, trebuia să treacă. Și nu mai tranzita spațiul aerian românesc spre o altă țară care nu e în Uniunea Europeană sau în NATO, nu e absolut nicio problemă și nu e niciun fel de interdicție. Interdicția apărut pentru că a zburat cu un avion oficial în care era pasager, din câte am înțeles. Deci asta aș vrea să subliniez faptul că au fost niște sancțiuni, nu foarte dureroase, să spun așa, sau mai mult simbolice, și că au fost adoptate de comun acord și trebuie să respectate de comun acord.
Însă să știți că pe mine ce mă îngrijorează de săptămâna asta poate nu atât ce spune domnul Rogozin, cât interviul fostului cancelar Gerhard Schröder, Corect. care spune negru pe alb într-un ziar Rusia german are că dreptate. Rusia are dreptate și că o merita Ucraina, Crimea, pardon, că face aia, că Uniunea Europeană e vinovată și așa, și așa, și așa mai departe. Mai mult, domnul, ca să știe telespectatorii despre cine e vorba, domnul Schröder, după ce n-a mai fost cancelar, este în Consiliul de Supraveghere sau de Administrație al unei companii subsidiar, al cărui principal proprietar este Gazprom. Deci despre asta vorbim. Și dacă e vorba de politică externă, aici este marea problema Uniunii Europene. Că dacă avem politică agricolă comună, avem multe politici comune, politica externă și de securitate este pur național. Și aici avem ruptura clasică între cei care privesc cu foarte mare îngăduință ceea ce se întâmplă din diverse motive și alții mai pățiți, mai aici în sărit, care privesc cu mult mai multă suspiciune. Primii nu înțeleg pe cei din a doua categorie și cei din a doua categorie nu înțeleg pe primii. Însă eu cred că cei din a doua categorie, fiind ceva mai pățiți, ar trebui să fie ascultați mai cu atenție de ceilalți. Da, vă rog să inovați în materie de teme de discuție. Noi avem doar o oră la dispoziție, e dezbatere electorală, nu țin neapărat să insistăm pe acest subiect, cum doriți. Eu insist să menționez decât atât că ce face Rogozin face parte din tactica războiului mediatic. Și până la urmă eu aș face legătura chiar cu media. Nu e important ce întrebare îți pune ziaristul, important e cum răspunzi tu. El a venit cu o provocare și după aceea i-a lăsat sau dacă vreți a aruncat piatra în baltă și i-a lăsat pe nebun să alerge după ea să o scoată. Asta este una. A doua, este foarte important ce a spus domnul Giosan puțin mai înainte referitor la fostul cancelar al Germaniei. Asta trebuie să ne îngrijoreze. Nu ce a spus Rogozin. Ce a spus fostul cancelar al Germaniei, cu care interese, că nu are interese economice cu Rusia, pe de o parte, ne punem întrebarea, dacă are dreptate. Și dacă are dreptate, nu e bine deloc. Pentru că noi suntem în Uniunea Europeană și noi o să suportăm consecințele. 2. Dacă nu are dreptate, numai puțin, dacă nu are dreptate și el a venit și a făcut afirmația asta pentru că el are interese în Rusia. Da, nu observăm noi că Germania în general are interese în Rusia și în relația cu Rusia și că noi ne agităm și Germania stă liniștită și nu mai trage foloasele. De asta zic eu că Uniunea Europeană ar trebui să fie puțin mai atentă în politica externă. Clar că nu are dreptate, pentru că alipirea prin forță a unor regiuni dintr-o altă țară E primul precedent după al doilea război mondial. Sigur, nu a mai existat un astfel de precedent. Acceptarea unor referendumuri pentru independență, dacă se dă drumul la cutia Pandorei în sensul ăsta, imaginați-vă o Europă care sare în aer. Declarația fostului cancelar, în comparație cu declarația lui Rogozin, trebuie într-adevăr să ne creeze, să ne pună mari semne de întrebare. Declarația lui Rogozin nu, pentru că este pe o poziție adversă și își permite să facă jocuri. Și sunt interesele lui. Haideți să vedem, poate domnul Ghinoiu vrea să schimbăm agenda discuției, pentru că să nu ducem sunt de acord și să schimbăm. Am și de argumentat ceva. Cred că și dumneavoastră spuneați la începutul emisiunii, ar trebui să fie o dovadă clară spre ce ne îndreptăm, spre Europa sau spre Rusia. Cred că asta e tema discuției. În primul rând sunt europarlamentarele și cred că e un ajutor declarațiile lui Rogozin să știm care e poziția noastră geopolitică, geostrategică și să știm unde ne îndreptăm sau ce vrem. Referitor la declarațiile lui Rogozin, referitor la europarlamentare,
trebuie să vedem că până la urmă asta e ideea și emisiunii și de asta ne aflăm aici, să vedem ce candidați avem, pe cine trimitem să ne reprezinte în Europa, ce calități au și ce doctrine politice sau, mă rog, ce idei au de dreapta, de stânga, în momentul în care acum suntem, nu știu, amenințați într-un fel de partea asta de stânga și de, mă rog, de ideea socialistă. Da, îmi place. Simțiți amenințarea? E o amenințare când o țară vine și nu puteți să nu spuneți, când vorbea și domnul de la PNL înainte, când o țară vine și pur și simplu și alipește o altă regiune al unei alte țări, chiar dacă nu e în Uniunea Europeană. Stați puțin că sunteți într-o falsă problemă. De unde vine ideea socialistă cu ocuparea? De când Rusia este socialistă? Noi Rusia este socialistă. Rusia a inventat comunismul, dacă vreți. Ați rămas în 1989. Nu, am rămas în faza în care în Rusia, în momentul de față, nu e o politică de dreapta. Adică lumea nu are libertate. Vorbește presa pentru ei, vorbește Rogozin pentru ei, pentru toată lumea. Poate declarațiile lui Rogozin nu sunt susținute și de către ruși, cetățenii ruși. Despre asta vorbesc. Dar dumneavoastră credeți că declarațiile lui Traian Băsescu sunt susținute de cetățenii români? Declarațiile lui Traian Băsescu probabil că sunt, pentru că este președintele României. Nu, este comandantul suprem. Da? Păi și Rogozin e viceprim-ministru. Viceprim nu este poziția oficială a Rusiei. A fost ales, domnul președinte. Băsescu a fost ales. Da, a fost ales, dar de face niște Putin declarații. Și Medvedev, care fac acolo rocade între ei. Numai puțin. Și ăia votează. Băsescu a fost ales cu votul de dimineața. De seara au fost alții aleși. Nu poți să scoți un președinte în momentul în care... invers. Cum? Băsescu a fost seara ales? În ambele alegeri, și în 2004 și în 2009, candidatul PSD a condus până spre după masă și pe urmă s-a inversat votul când populația urbană a venit să voteze. Până la închiderea voturilor a fost candidatul PSD și după aia a ieșit candidatul PDL. Dar nu, eu să-mi spuneți dacă cumva Rusia este socialistă, pentru că într-adevăr mă interesează. Eu până acum n-am simțit socialismul. A păstrat, de ce? Eu cred că are dreptate, domnule. A păstrat anumite trăsături ale fostului Imperiu Socialist. Și vă spun, tendința asta de a controla tot în jur, da? Dom'le, stați puțin, că acum venim în comparație. Ia vedeți că tendința de control este din partea lui NATO. NATO a venit la granițele Rusiei și nu Rusia s-a dus la granițele NATO. NATO a venit la granițele Rusiei pentru, mă rog, a venit cu o fregată sau cu ce a venit cu un distrugător, tocmai pentru, în momentul în care zecile de mii de militari americani, în momentul în care avioanele, unde se ia 10.000? În România. Unde ia numărat? Adunați că ia vedeți că sunt și la Turda, sunt și la... Sunt împărțiți poate la 10. Dacă o fi vreo mie. Ce vorbiți, domnule? Ar fi bine să fie 10.000, eu m-aș simți mai în siguranță, pentru că nu aș vrea să... Nu vreau să speculez. Nu vreau să speculez, dar nu aș vrea să mă gândesc la faptul că ar veni rușii peste noi. Atât și punct. Pentru că Rusia a distrus România și știm bine, dacă nu era comunismul în România, unde ar fi fost România în momentul de față. Vedem acum după 25 de ani. Nu vedem acum după 25 de ani, în momentul în care România a fost condusă în capitalism de comuniști. Da, asta a fost Băsescu 10 ani. Nu a fost, nu știu dacă Traian Băsescu a fost de 10 ani și eu văd că au ajuns în alte figuri politice din România în pușcărie, în condițiile în care știm bine că poate să vină nimeni să zică domne Adrian Năstase a fost corect. Nu, Adrian Videanu a fost foarte corect, care a făcut afaceri la fel ca și Traian Băsescu. Interesantă disputa între generații și între stânga și dreapta, dar îmi pare rău că e formatul ăsta al emisiunii, mai schimb, trebuie să vă întrerup.
Luăm o pauză de 5 minute și continuăm exact de la silaba pe care voia să o continue Mi-ați acum luat săbile. domnul președinte Rotaru. Pauză. Da.